でどうするか。ああ。Așa cum am spus și mă repet, îmi doresc ca acest act peste timp de revedere a generațiilor să se perpetueze la nivel de localitate și dacă nu să aibă ecouri. Pentru că, în primul rând, și eu cred că de asta sunteți aici, oamenii ăștia frumoși v-au marcat cea mai frumoasă viață din... cea mai frumoasă perioadă din viața dumneavoastră. Anii de liceu, cum v-am spus, sunt de neegalat. Și cu bune și cu rele. Și mai am să spun, am spus la elevii de a 12-a, cred că încă se potrivește și la noi, și la voi, pregătirea profesională întotdeauna ne dă niște virtuți. Și nu cred că mai e cazul de sfaturi serioase. Cele patru virtuți. Lenea, prima virtute, a doua nerăbdarea, a treia orgoliu și nu în ultimul rând prostia. Astea sunt cele patru virtuți pe care cred că ați învățat să le ocoliți atunci când ați fost sau sunteți angajați într-un lucru mult. Și un alt sfat, nu cred că e târziu să vă dau nici acum și dumneavoastră, îl știți unii care lucrează în domeniul tehnologiei, știu și mai bine, că poți să faci 90% minus 10% din muncă. Adică 90% din muncă se face în ultimii 10% din timp. În general, în noaptea, dinaintea sesiunii. Deci, un sfat serios care mi-a plăcut întotdeauna. Nu lăsa pe mâine ce poți face azi. Lasă pe voi mâine. Am spus singur. O las pe doamna profesoară și mama și mamă de clasă. Eu aș spune
sono stata stabilita, sono stato lì come una magica, ci sono anche la gesta estera sia per sotto i miei in casa la Microsoft, ma ho salato con la cultura che ho lavorato vicino all'Italia di Ho finito la carta verde, la carta di residenza, non so che è stato tutto da fare, sono stata la vita per ritornare qua per formalità di comunità, dar deja regret să se angajeze și s-a angajat, se va angaja la firma unde a făcut toate proiectele pentru masterat. Și din 2013 suntem în relații foarte apropiate așa pentru că este nașa fiicei mele. Da. Cântate, Darius. Este în măsa de mine. Moța Alina Maria,
la Omarod, accentă pe apicultură. Da. Da. Cred că am preluat experiența tatălui. Am stătit. Nu la Alina Iman, am reîntors la veștie și o să ne retragem spre Mata, începând de anul acesta. Soțul este preot maroc la Mata. Și ca idee vreau să vă duc să vă duc zonă frumoasă care nu ați mai fost în zonă mulți. La o cabană, așa mă am și casă pe lumea, trebuie să zicea că nu în alte etapă din viață și plește puțin.
lucruri pe care poate nu le știm. Așa cum îi spuneam domnului acela frumos și preț și cum se spune hipster. Zilele trecute am căutat ceva pentru absolvenți și am dat peste picturile lui originale și acum le mostrez, aș vrea să le vadă, le face poze. Talent, eu am crezut că va fi grafician, ceva. La 12 pe... Domnul care i-ați avut, doamna Lina Cabesiu, doamna Manela Cuciuman, doamna Micaela Hazedan, doamna Alina Tatu, care a plecat cu probleme de bacalaureat, nu încerc competențele și vă rog să o scuzați. Doamna Rodica Simonaru, care s-a aflecat la Crișeste, la Centrul de Copii în curtea liceului, școlii generale, Paul Muntioi. Adinel Botescu, vă rog să-mi scuzați, dar de când este primar? Este primar. Timpul este, da. Și este primar. Cristina Masiu, tot la fel este plecată la Deva ședință, la ora 1. Așa știți cum este la serviciu. Trebuie să mergi. Nadina Fugaciu, doamna profesoară, este aici. Nu sunt primar, sunt aici. Da. Nu vom candida. Doamna profesoară Vasilica Stencoane. Doamna profesoară Camelia German. Și iarăși încă o dată, importantă să repet la modul de noastră profesoare și la consiliere și orientare domnul Mihaescu Ioan, adică eu. Doamne învățătoare, da. Fizică n-am mai scris, că nici am scris-o. Prima domnișoară este 976, adică cu Adrian. Câteva cuvinte, parcă mulțumesc cu principii aici. Eu am fost șefă de clasă și atunci mai făceam câteva activități în locul domnului diriginte. Am avut câteva servicii în diverse domenii, la foarte de mult am fost funcționar, biolog, la laborator de analize. Între timp am rămas în maternitate și de ceva vreme, pentru că soțul meu, la fel, absolvent al aceeași generații, administrăm un magazin, nu este al nostru, doar îl administrăm. Avem o fetiță, cam așa. Valica Andreea Grațiela. Gracias.
Ramona Gabriela. Cred că e în Spania, nu e în Spania. Da, îmi doresc cu luminița Marcela. De păcate este plecată în Germania. Mai poate să zic așa. Cam atunci știu. Contor Andreea. Aia, Andreea. Da, deci eu rupesc în Italia, sunt asistent medical și am venit astăzi cu cea frumoasă. Thank you.
chiar un Ce-i potopea?
Eu am terminat facultatea de management turistic și comercial la Timișoara, apoi am urmat și masterul în administrarea afacerilor în turism, de mi-am luat brevetul, momentan lucrez, mă ocup de suflet, da. Mi-am dat seama că am pierdut ceva pe parcurs și apoi am fi să și muncesc. Ești singur? Da. Cum este Vița Claudia. E căsătorită în Arad. Da. Și are un băiețel sau o fetiță. Nu, are un singur și și ok. Lucrează acolo în Arad. Multe lucruri. Borza Marius. Am terminat facultatea de management la Timișoara. În acest moment lucrez la o firmă de mase plastice logistică, la Cugir. Prea m-am lăsat, de aia nu am venit să lucru la orășie. Căsătorit și cam atât. Și bine. E bine, de fapt. Am făcut ceva de lucru. Bota Iulian. Este în Belgia, proprietar, căsătorit cu copil. Bud Ionel. Danila Ovidiu.
tehnică la Timișoara, inginerie mecanică mașini hidraulice, căsătorit, nu știu cum, da? Copii nu am, că o fi să vin aici. Am dat mai mult decât alții care au venit din altfel. Și șeful ăsta a clasei, uite, Demine Augustin. Cauză de la bătaie. Și acum am lui. Am terminat facultatea de inginerie și management. Sunt plecat de 4 ani în Anglia. Sunt ca și trainer la un depozit, la Amazon. Și... am venit special pentru ocazia aceasta. Pe plan personal și profesionist. Pe plan personal sunt într-o relație și anul viitor. Și nu care se cheie cu doamna Bada. Gheorghe și Paul. Lucrează la Caprage. Lia. Lia e la pompier, din ce am înțeles. Da. Căsătorită, are fetiță. O, da, dar la strânge. Strânge tot. Mihăileanu. Andrei. Lucrează la aici, nu mă știe, nu mă știe, s-a venit. Moldovan Răzvan. Răzvan. Se angajase în... se angajează semestru 2, trenerul la Giorgiu și mă sună într-o seară și zice: alo, domnul diriginte, sunt eu Răzvan, elev cu problemă. N-am idei. Păi, fost o pasă.
Și cred
care am plecat și în cabina, limba engleză, franceză, când de-a marinera, nu știu, mama nu era, matematica de care nu era, fizică, când de-a denunța, chimia sumonarul Rodica, istoria Mișoi Paul, geografia Marcul Mișoi, educația antreprenorială și băieți religie, istoria religiilor englezi, Claudia Caraș de Sarta, specialice ce este, educație fizică și sport, botez, faline, tehnologia asistată pe calculatorii linii Alfred, calcule tehnice subternate, electronica analogică subternate, electronica digitală domnișilor marșmari, bazele automatizării subternate, laborator subternate, deci era învățător de la clasă, Pandora era în paranta clinică. Multe am învățat. Lasă-vă în paranta noșa, doar și orientare și posibilă și orientare să potrivească. Și nu mi-a ajutat
nimic așa. Am învățat să vedeți cu că și în viață tot la fel. Mi-i filmat. Ați învățat că e o frisca ta și am început din nou de locație. Și ospătar, până m-am refugiat într-o afacere cu unul meu în construcții, merge foarte bine, m-am definit anul trecut și mi-am finalizat și clasa anul acesta. Și n-am vorba. Da, și să-mi dau un genul. Ca să fie amic, ce era să fie mai sigur. Master, tot acolo. Trebuie de 5 ani jumate, cam așa.
post de mecanic electrician și întreținere la anumite echipaje și din fabrică. Momentan sunt necăsătorit. Asist, ce să știe. Și anul ăsta urmează să mă căsătoresc. Thank you.